Scuzați-mă pentru că nu m-am postat și nu m-am făcut pentru că am fost în vacanță. Înțelegeți? Și nu am putut să filmez și așa. Am niște videouri foarte faine pentru voi și hai să începem să ne jucăm. Mașinile, în primul rând. Se pune în Scuzați-mă. Scuzați-mă pentru că n-am postat, când știți că nu mai postez, sunt în vacanță, sunt așa. Mulțumesc pentru vizionare și pentru ziua mea că a fost pentru 2 august și videoul ăsta îl postez pe 4 august. Vreau pentru mine, pentru ziua mea să strângem 100 de abonați. A fost și ziua mea și vreau. Mulțumesc, poate să se împlinească. Mulțumesc pentru video, să dați un like, share și subscribe și să vă abonați. Și am uitat, Doamne, să vă abonați și la Matia 700. Face niște videouri foarte, foarte, foarte faine. Trebuie să vă abonați și la el, dacă nu, eu mă supăr și plec de aici. Da? Mulțumesc!